De ce e cerul albastru și ziua nu sunt stele? De ce că nu ești lângă mine sunt reși lacrimile mele? Mă întreb de ce încă te iubesc? De ce mă gândesc la tine când m-ai făcut să te urăsc? De ce când mă uit la lună parcă o văd cum plânge? De ce stelele cad? De ce inima mi se frânge? De ce nu mă pot uita la soare când răsare? De ce vreau să alerg când nu mai am picioare? Văd plot clătinându-se din cauza vântului, frunze care cad în voia destinului, oameni care plâng și își blesteamă soarta. Văd fluturi zdrobiți când începe ploaia, o mulțime de flori care cad pe câmp, o mulțime de lacrimi în care mă scufund. Câteva vorbe dulce mi-au rămas ca amintire, câteva speranțe m-au făcut să cred în tine. Doar un singur gând ce zboară peste mări, cu două aripi brute se înalță spre cer. O singură inimă, un singur suflet rănit într-o luptă cu viața și cu tot ce am iubit. De ce există secetă și distruge tot în cale? Cu ce trebuie să ud sâmburile fericirii tale? De ce nu mă regăsesc printre lucrurile frumoase cum se găsesc ghiocei doar în luna lui Marte? De ce nu mai am nimic și toate au dispărut în zare? De ce când închid ochii mă cuprind rafale, rafale de vânturi și picături de ploaie? De ce mă uit pe cer și curcubeul nu apare? De ce nu mai am răbdare să fiu ca înainte? De ce m-ai abandonat, ce m-ai lăsat singur pe lume? De ce primăvara copacii înfloresc? De ce nici măcar atunci nu pot să zâmbesc? De ce furnicile n-au gură să se poate când în picioare de oamenile sunt călcate? De ce peștii trăiesc în adâncurile oceanelor? De ce oamenii se feresc de răutatea oamenilor? De ce au fost războaie și au pierit suflete când astăzi nu se înțeleg nici frate cu fratele? De ce la țară oamenii încă sunt simpli și modești când la oraș ți-e frică din casa ta să ieși? De ce cad avioane și se scufundă vapoare? De ce s-au răcit și sentimentele tale? Vreau doar să te am și să mă bucur că trăiesc printre atâtea nenorociri. Vreau doar să te iubesc. Acum închid ochii și vreau să pășesc prin viață, dar simt cum o mână de mine se agață. Simt că nu mă lasă să am dreptul la fericire. Mă întreb dacă toate acestea înseamnă ceva pentru tine.